Salutare tuturor! Astăzi vă voi arăta cum editez eu un videoclip și ce pun în el și cu ce aplicații folosesc. În primul rând, ca să filmez folosesc Screen Recorder. Pentru edit folosesc Kane Master și pentru muzică Snaptube, pentru că este o aplicație foarte bună. Cred că o să vă las linkurile în descriere, nu știu. Hai să dați skip și, nu știu, căutați muzică no copyright. Sau puteți căutați orice muzică vreți. Sau dacă aveți un link de pe ceva, nu știu. Uite, de exemplu, muzica asta. Dați un pic să mi se deschidă Digi România. Asta o să o pun pe videoclip, îi dai descarcă și îi dai pe cel mai mic. MP3 70K. Nu ne interesează. Ieșim de aici, putem să lăsăm. Bun. Și vă apare aici la descărcări, vă apare asta, că se descarcă, se efectuează. Am făcut și un videoclip cu muzica Macarena, dar am greșit ceva extrem de mare la edit ce mi-a stricat. Am zis, bro, poate se vede mai frumos, dar nu. L-am stricat și s-a făcut gen, se vedea extrem de mic. Și o să vedeți cum editez. Eu îmi cer scuze dacă se vede urât, stai că încerc să țin. Nu merge. Nu merge. Pe aici, nu știu, cred că o să revin când se descarcă toată muzica și o pot folosi. Bun, băieți, am revenit. Acea melodie nu se descarcă foarte greu pentru că este de o oră și ocupă chiar foarte mult. Haideți să începem cu editul. Am videoclip făcut recent, cred că are, nu știu dacă are 10 minute. Stați o să 2 secunde. Așa, create new. Și trebuie obligatoriu, băieți. Obligatoriu. Să dați pe 16.9, adică să o lăsați așa cum e el, default. Dacă dați asta o să vă vadă cum am făcut eu, așa că așa îl lăsați. O să vă apară așa și cum eu filmez cu Screen, aceasta este tot. Am făcut alte episoade, dar au ieșit groaznic. Ăuleu. Asta merge. Uite, mă. Nu. Trebuie să șterg pe asta. Ștergem. Uite, până la final. Aici puteți audioul. Nu prea mă pricep. Zic că o las undeva la un 50. Audio. După cum vedeți. Și o băgăm și ne ducem după aia unde se termină melodia. Undeva de pe aici, bine. O adaugi. Opa.
Deci o să Opa! Aparent ștergem că mi s-a descărcat melodia. Chiar ce vroiam. Băgăm videoclipul. Ne ducem până la începuturilor. Apăsăm pe el. Replace, nu. X. Nu, mai apăsăm o dată. Încă o dată, bum. Aici. Am multe. Da. Și după că vedeți, asta e melodie de chiar eu am filmat cu sunet, gen. Salutare tuturor și bine am venit la un nou episod de Stand-Off 2. Nu. Clar că o să bag. Eu o să mă dau un chat la 0 și muzica o dau la 0. Nu știu ce să stea. Da, nu vreau să audă. Bun, hai să vedem. Apăsăm pe această iconiță și să vă zice cum vreți. Eu îi dau așa pentru că așa îl vreau. O să vă arate ceva, o să vă arate loading-ul și vă să vă arate astea. Dați aici skip și așteptați. Acum eu o să aștept destul de mult. Revenim. Bun băieți, după cum vedeți, ni s-a salvat videoclipul. Iar după ce vi se salvează, este foarte simplu ce puteți face. Pac, adăugați, încarcă un videoclip și adăugați videoclipul dumneavoastră. Băgați în titlu /Stand-Off 2 Cărtuleț Gaming. Nu e slash, știu că nu e slash, pardon. Ignorați unele emoji-uri. Dați un pic să găsesc ce caut. Așa. România, România, România. Fac, ăsta e singurul care îl găsesc. Banu, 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 banu. Uite-l. Și aici. Îl șterg pe ăsta. Holy shit. Stai un pic, că nu știu ce fac. Trebuie să șterg România. Aici pun. Bun. Dai înainte. Dar nu este destinat video copiilor pentru a putea pune cum se numește pentru a putea pune oamenii comentarii și la aici este în progres.
Acesta a fost episodul de astăzi. Vă rog să apăsați pe butonul de like și de subscribe. Salut!